să ne jucăm un joc foarte interesant. De data asta e o fetiță nouă care o cheamă... Cum te cheamă? Nu ți minte? Daria. Daria, o votez pe Tini și pe Miru. Gata, astea sunt amândouă. Mă țin pe Miruna și pe Daria. Deci, nu uitați să vă abonați la acest canal, pentru că asta mai mulți oameni să ne jucăm cu. Și să fiu noi și n-a să știi cine să fie. Deci dacă vrei să spun în comentarii cine să fie omul nou care să facem filmulețe cu. Și am scris măcar. Am scris Daria! Merge să un fel de creșă. Da, e ca un fel de creșă, dar nu suntem bebei. Nu, trebuie să fugem. Trebuie să stai pe acești ălea albe. Pe nori? Da, pe norii albi. Dacă sunt altă culoare, trebuie să fugi și să cadă. Deci fugiți de nori, stați numai pe norii albi. Nu știu de voi. Și te răspundează înapoi de la început? Nu. Mori. Trebuie să fugi. Dar care nori albi? Norii albi, să aibă culoarea albă. Dacă sunt negri, fugi. Sau altă culoare. Dar nu e albastră, Daria. Albastru nu e bun, nici verde și nici albastru nu e bun. Numai alb. Numai alb. Oleu, o să mă aici. Păi noi trebuie să stăm doar pe norii ăștia, nu? Da, pe norii care Daria e pe. Mi-a luat din viață, ție, Daria. Da, și mie, și mă face mai încetă. Mie nu mi-a luat deloc, eu sunt full. Ția nu Dar ești... se încarcă înapoi viața din ce văd eu. Da, și mie. A murit! Murit! Și el. Și voi. Aoleu, era... De unde te dă? De aici. Aici. Da, nu-i Miruna. Gata, am murit și ea. Eu eram în joc, dar că am murit. Da, și vezi dacă ți arată și ție dacă mori acolo. Da, că de aici mi-e dă. Deci, cine e ultimul om? Uite, vezi acea fată care a fost ultima? Ăla să fie omul cu cheia. Deci dacă te uiți, unde e fata aia? Băi, a plecat. Uite, această fată care stau eu cu asta. Pinky. De oameni care au fost eliminați. Da, și ai grijă să nu fie eliminat. Ăsta e rostul jocului. Who wants to be Panten? Eu credeam că este o poveste. Not me. Dar... Da, eu dacă sunt cu roșu, ce se întâmplă? Nu știu. Oh, tu a să fii ăsta care a să fie eliminat. A să fie Ce? eliminat. Roșu? Tu ești cu roșu, Daria? Da. Cercul e cu roșu. Lila a votat, iar eu nu știu de ce scrie Secponi la un om. Secponi. Ce? Eu sunt cu galben. Ce se întâmplă? Ești bine, eu sunt cu alb mov, deci sunt bine. Daria, ce se întâmplă dacă îi pregătești pentru... Facem o rundă sau te elimini așa direct? Îmi faceți o lundă să, nu știu, Maia asta te șticat. I want to count me to... Yeah, I think one see. Not me. Not me. Uite asta cu cheia. Maia. Aceasta. Și asta. Asta le vedem. Deci, astea două. Sam și această fată. Asta. Sam și această fată. Deci am scăpat, nu? Ai scăpat. Aveai foarte mult risc, dar ai scăpat. Doar ăștia care le-a ales. Da, alea sunt alea care le-a ales. Deci a ales între eu, le-a ales pe ăsta între eu și lângă eu și eu
Le-a ales pe ăsta, iar a ales una în fața mea. Ce tare. Vezi că fac o rândă. Nu știu ce fac acum? Oameni se eliminează. Nu știu. Oh, no. Atât de mulți ales? Da. Pe o rundă? Nu. Se dă random. Dar ce bine că nu ne-a ales pe noi 3. Da, dacă ne-a ales pe noi 3, eu muream. Dar tu ai bară cu roșu deasupra. Vezi? Da, văd. Da, trebuie să găsesc. Văd. Mă, eu vroiam să merg, mă. Lasă și mie să merg. Eu îi dau un pun la acest perete invizibil până eu merg și eu. Noi nu putem vedea. Da, Miruna, nu știu de ce are galben. Cred că ne-a pus între echipe. Uite, vezi această fată care stau eu? Eu sunt în echipă cu ea. Deci dacă ne alege, suntem noi două. Asta care stau lângă ea. Suntem în echipă. Miruna e în echipă cu o fată care e galben, iar unul care este roșu. Dar ea e unul care e roșu. Eu sunt cu albastru, eu văd pe asta, eu văd. Și de-aia ne spune numele. Noi sigur noi doi o să fim, deoarece ăștia doi sunt roz, ăștia două. Nu. Și voi sunteți move și Minuna este, eu sunt roșu și ea e galben. Deci sigur noi doi. Nu, roșu și galben, trebuie să ai aceeași culoare. Dar ce mai fac acum? Uite, tu ești cu Lili, care e bară roșie. Care? Cu Lili ăsta, băiatul ăsta. Lili? Și tu cu cine ești? Eu nu găsesc oameni cu bară galbenă. Dacă îi găsesc eu, nu. Deci cu asta care are sucul. Nu. Ce time? De ce apare în jos time? Apăsăm pe time? Nu știu. Am apăsat eu, da. M-a teleportat pe mine undeva. Am 40 de mani. Eu am mai mulți, am 5. Știi cât am? 5. Da. 5, 9, 0. 5, 9. Iar eu de-abia am 430 de bănuți de dolari. Eram cu asta, cu Taylor sunt eu. Mi-arăți? Care? Asta de aici. Bă, asta a fost eliminat. Tylerul Mirunei care a fost eliminat. La mine, uite-o, aia care scrie Sec Pony. La mine este... Eu nu am venit cu care să fiu în echipă. Nu știu de ce. Măi, acei doi oameni să fiu eliminați. Dar trebuie să-i votăm. Trebuie să-i votăm. Deci să nu votați pe echipa mea, please. Dar tipa ta nu este. Tipa ta a murit. Nu știu, s-a adus afară. Mă, dar ăla să fiu eliminat, ce vreți? Unde-i mai? A ieșit ăla din echipa mea. Da, chiar poate. Sta cu ei, sta. Bă, deci dacă voi vă duceți acolo, sunteți eliminați. Girl. Hai să vedem, trebuie să votăm. Cum? Nu vreau să votez pe nimeni, săracele oameni. Eu vreau să o votez pe Sam. Rundă decisivă, ar fi trebuit doar doi oameni. Eu votez 2 oameni. Eu votez pe Pi. Asta amândouă suntem roșii. N-am avut timp să votez. Bai. Dar nu știu de ce stă cu microfonul. Cine? Dar ea ne mai auzi? Da. Splash and Sam. Mai, ăsta fetele ăsta. Am murit. A murit cea din echipa ta.
Nu, aia din echipa mea încă mai e. Trebuie să mă văd. Eu sunt roșu, e cineva roșu pe aici? Eu stăteam lângă echipa mea. Ce? Unde se duce aia? Da, asta e întrebarea. A, afară. A fost eliminată. Ok, and... A văzut? Sărea. Dum, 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 dum. Uite, asta e fata din echipa mea, asta care stau lângă ea. Asta. Vreau să văd. Wow, ce tare, aveți mini bucătării. Bla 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 bla. Bă, i-am ieșit undeva pe ușă. Bla. Trebuie să copiem ce desenează. Keep track the plant. Nu mă pricep să desenez. Aoleu. Aoleu, eu știu să desenez, pot să fac un om perfect. Mua. Mua. Uită la noi, norocoasele. Da, alea sunt fetele care au câștigat. Minutul al doilea, Go. nu-i corect. O inimă, un cer, o stea. Yes. Da. 1, 2, 3. Was a circle stroke. Yes. Au, am murit! Nu știu de ce. Băi, de ce? Mă. Și tu ai murit! Nu, cred că am zis yes, am toți. Păi la tot am zis eu și mi-a părut că nu-i corect răspunsul la următoarea e nou. Mai e echipa mea. Cine a câștigat? Nu știu, Cine caută? habar n-am. Cred că e... Nu mai să văd cine mai e în echipa mea. Eu mă să văd cine... Da. Dacă... Eu mai am echipa mea, eu mai am. Eu n-am pe nimeni. Dă A. din față. Dar toată lumea... Care Dar mai voi doi trei. n-aveți echipă. Eu eram singura, că eu sunt singura care am echipă. Da, are Numai câțiva oameni au echipă. Și aia sunt între eu. Eu nu am pe nimeni în echipă. dar Dacă vreți să aveți... Băi, am luat o cheie! Cheie, bla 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 bla. la gât, să pară ea deșteaptă. Na. Mama, Eu nu am cheie. nimeni. Să vă mai caut cine mai are o cheie. Că unde e fata din echipul meu? Am murit, Saralin. Cine? Eu mai să vizitez casa, e cam mare. Casa e cam mare. Uite ce am la gât. Deci eu spun ce să faci. Nu știu cum am primit o cheie, dar mă uit să văd unde e ceilalți oameni. Care... Eu și... Are piscină, mă, frate. Știu că are piscină. Eu și asta. Pară. Eu și asta suntem safe. Pe cine îi dăm afară? Nu bine. Nu! Pe mine. Daria. Măi, Daria. Eu sigur nu o votez pe Daria. No! Te urăsc. Daria, sigur eu nu te votez pe tine. Nu te votez. Dar mă pot salva, ceva de genul? Nu. Te urăsc. Eu ieșit afară, deci Bă, dar mie nu- trebuie să-l salvez. Încerc să nu-i dau. Eu încerc să nu-i dau o din asta, o greșeală. Mă pricep la astea. Eu mă pricep extrem de tare la urmă. Grijă că o să nu mori atât tot. Păi și tu acolo. Eu nu sunt cu Julia. Vă privim și vă ținem sus. Ce? Pentru că eu sunt aici.
E din... După 60 de secunde. Da, nu Astea ai sunt grijă, simple. i-a spus din prima la obios, da. Acum ce Ce te fac facem? acum? Da, bun bani. Ce te fac acum? Asta va fi nominalizată. Ia! Ia că te să-și-a... Întoarce-te înapoi. Întoarce-te înapoi. Nu știu ce este la podul meu, dar m-am... nu se mișcă deloc. Eu am un simplu... Acum se mișcă, acum. 2. Acum începe podul meu să se miște. Dar niciodată n-am căzut să văd ce se întâmplă când caz. Acum... Obi... Eu am time up. I-am făcut doar două. Și eu. Unul a făcut 3. Unul a făcut 3. Eu 2. Wow. Dar eu și fata asta încă mai avem cheia. În sfârșit, nu știu de ce ne-a dat nouă cheia, dar eu nici măcar n-am supraviețuit. Măi, dar cineva trebuie să aibă acest scaun? Nu știu ce. Eu și fata noastră suntem absolut o echipă foarte bună. Eu aici stau și mă uit. Echipa noastră, deci echipele sunt pentru nu, votează pe celelalte fete. Votează pe Lord și Pepper Milk Kitty. Pe ăla le votezi. Nici măcar nu am nicio idee de ce am votat pe ăla. Cum te simți, Daria? Eu mă simt. Aici, că tu ești nominalizat acum, nu așa? Da. Te simți? Votez eu cu ea. Stau eu în locul Ne pune să ei. votăm o dată. Nu. Sunt stresată pentru Daria. Da, și eu. Voi nu votați Daria. Nu votați Daria. Da. Orice ar face, nu votăm Daria. Da. Te rog. Te rog, toată Eu lumea să n-am nicio voteze. treabă. Nu știu de ce sunteți așa. Stai, cred că toată lumea vrea să dau fetele afară. Băieți afară. Normal, ar fi și normal. Da, e și normal. Eu n-am votat pe Daria și am votat altcineva. Hai odată, când pot și eu vota. Noi nu putem să votăm. Noi nu putem. Voi nu puteți. Da! Yeah! Papa, oameni! N-ai murit, Daria, n-ai murit! Nu? Nu, n-ai fost nominalizată! Nu! Ce bine! Bye. Bye. Goodbye. Uite-o! Hai. O ia tornada. S-a dus săraca. Săracă prea, uite-o. Ui. Chi. Săraca fată, aia a adus o tornada. Aia a adus o tornadă. Bă, ce? Măi, dar am rămas din ce în ce mai puțin, adică 4 și eu 4, 6 suntem în joc. Dar eu și aceste fete roz. Suntem eu și fetele noastre roz. Stai. Sunt move. Nu, eu sunt Dar eu mov. nu mai am nimic pe cap. Eu sunt verde, ei. Eu nu știu ce sunt, eu ce sunt fetele. Nu ne arată, verde. nu mai sunt nu mai suntem echipe.
Dar ce trebuie să facem aici? Să găsesc, nu știu. Nu știu. Trebuie să atacăm playerii. De unde știi? Păi dacă citești. Fiecare are câte 3 vieți. 3. Băi, dar să nu ne atacăm noi, rămâne ultimul câștigă. Bun, trebuie fiecare avem câte 3 vieți și avem un pistol. Ah! Nu mă pușca. Scuze, dar haide să stăm despărțiți. Împreună. Ce mă speria de voi? Hai să stăm împărțiți. Unde sunt fetele alea? Că vreau să le împuș. Am văzut. Sunt aici, vezi că sunt în spatele tău. Hei, tu m-ai împușcat măcar? Eu? Da, tu, că m-ai omorât. Te omori, omorâți. Eu mă ascult. Unde sunt fetele alea? Doamne, iartă-mă. Una, vedeți că e pe acoperiș una. Vă pândește pe acoperiș. Aveți grijă. Stai și eu pe... văzut-o! Mă duc și eu pe acoperiș. Ia, vă pândește. Dau în ea, dau în ea, dau în ea! Mă! Și Mia la fel, tot la fel, vă pândește tot pe acoperiș. I-am luat Acum viețile. ai coborât. I-am luat viețile. Miru, Miru, unde ești? Vin să te iau. Miru, Miru, unde ești? Bun, Julia a murit. Bună. Mai sunt niște oameni. E Pony, vezi că e Mia pe acoperișul ăla de acolo. Ai grijă! E periculoasă. Care? Cine e? Mia a rămas o fată pe acoperișul. Care? Arată-mi-o. Asta? Frate, Nu Julia, Mia, era una cu numele Mia sau cred că a murit. stai, vreau să văd. Mia, Mia, Mia. Unde e Mia? Sigur, eu și Mia avem o... Uite asta. Am văzut-o, am văzut-o, am văzut-o. Mia a câștigat, Mia. Uite asta de lângă mine. Da, am văzut-o. Era la gât. Da, am văzut-o. Nu din nou! Nu din nou tu. Eu sigur nu o votez. Eu? Da. Mama mia, deci eu trebuie să vă salvez. Da, nu votează nimica. Adică stai fără să votezi. Nu apasă niciun O să buton. votez? Nu apasă niciun buton. Nimeni? Nimeni. Sorry. Da, să-ți pare rău după ce ai făcut. Sorry. Doamne, ce e asta? Ce trebuie să No. facem? Dar tu nici nu ești în joc. Eu? Tu te uiți la noi. Eu mă uit la voi. Eu? Da, tu te uiți la noi cu tot. Și eu. Vezi? Dar nu știu ce Eu nu. Butter. Butter. Turned. No. Sag. Sugar. Butter. Butter. Unde e butter? Nu văd butter! Stout. Dar nici eu nu văd. Nu, eu de unde știu că e noune. Absolut nu știu. Am murit. Nu, eu n-aveam. Uite, te văd. Tu ai rămas? Doar tu? Cred că... Nu, eu nu. Sophie a rămas. Da, doar Sophie văd. Wow, am primit 100! Nu știu de voi, dar eu am primit. Da, dar... Am primit cheia din aia să nu fiu eliminată. Eu sunt roșu. La piscină. Eu am eu asta sunt sunt... roșu. Deci acele curse sunt dacă ești să nu fii eliminat. Iar eu am cheia să nu fiu eliminat.
Nu știu de voi, dar eu sunt calm. Dar Daria, sigur să pierzi tu. Măcar să pună altcineva. Dacă iar Bibi, sigur că Măcar să pună altcineva în afară de Daria. N-am pasă nimica! S-a salvat de la nominalizare. Tu știi pe cine trebuie să nominalizezi dacă nominalizezi tu acum? Sofia? Nu, eu am apăsat nimica. De ce stau eu așa? Deci eu apăs. Eu dacă aș fi ajutat-o pe Lia și pe Sage, că ele două au votat deja. Și eu. De ce nu știu? De ce ne-a dat amândoi aceeași față? Cred că de aceeași față ne dă afară. Daria! Că? Au fost votat. Ai fost nominalizată. Da, eu știu pentru că dacă ți arată unde ți arată jos, 3, în ce parte, înseamnă că poți. Deci am ăsta, deci Daria, poți să te joci alt joc, ce joc vrei. Bine. Da. Joacă-te ce joc, eu și Miruna continuăm. Hai să jucăm alt joc. Nu, vreau să Eu! Ne jucăm alt joc. S-a întors roata. Să vreau să Oleu, am supraviețuit. Te poți juca tu orice joc vrei. Vrei să continuăm Miruna sau? Hai să dăm lift să ne jucăm în Mansions ăla cu bani. Calendarul și data 26. Intrați pe mine. Da, și vezi că eu știu. deci s-a întors roata, Sofia a zis Daria, dar s-a venit la tine roata. Ce? Bine, pa, nu știu ce se întâmplă, dar pa!